filmează cupa mea. Păi hai că filmezi, da. Semnalii cu poliții să îmbrace în brațe. Eu zic că sezonul ăsta, domnul, se poartă night și frumos. Zi cu malele. Zi dacă nu uita, îmbrăcați-o. Salam, băgă-mi pula morții. Salam, băgă-mi pula morții. Salam, salam. Uite-l! Uitați-l, băga mea! Dă-i băga mea! Dai băga mea! Nu mai spune, domnul! Salamii moartă de voastră! Da, handicapat. Băga mea-i pula! Ghiță, unde ai fugit? Dreca! Nu mai e supărat pe seara. Salam! Băga mea! Dă-i băga mea-i pula, mă! Dă-i băga mea! Dă-i băga mea!